Mulțumim lui Dumnezeu de felul în care se prezintă în fiecare zi în casa Lui. Și știu că de fiecare dată Dumnezeu este cu noi, dar parcă în ziua de astăzi Dumnezeu ne-a dat mai mult har. L-am simțit cumva într-un mod deosebit și în această seară și în această dimineață și aș vrea să-i mulțumesc pentru cercetarea Lui și chiar pentru cuvântul de dimineață, pentru că a fost unul extraordinar. Slăviți să fie Domnul! Mă gândesc la... pentru că Vali aducea această idee că anul acesta 2015 se apropie de sfârșit. Uneori chiar mă gândesc, oare suntem în anul 2015, nu cumva e 2016? Oare ce an e acum? M-am gândit la acest an 2015 că a fost anul care a trecut cu cea mai mare rapiditate în viața mea. Și nu știu dacă și în viața dumneavoastră este la fel, dar în viața mea, un alt an ca și 2015, parcă nu s-a desfășurat mai repede în viața mea. Oamenii de știință spun așa că omul își atinge vârful din punct de vedere trupesc la vârsta de 25 de ani. Oare câți deja am trecut de vârsta asta și deja am trecut dealul dincolo? Asta ar trebui să ne impulsioneze ca viața noastră să fie o viață de calitate înaintea lui Dumnezeu. Pentru că trăirea noastră pe acest pământ este, cum spune psalmistul, ca iarba. Seara se veștejește, este tăiată. Așa că Dumnezeu să ne dea putere și să ne înfoace pe fiecare dintre noi ca trăirea noastră să fie una plăcută înaintea Lui. Acum, dacă v-am spus ceva despre viitor, aș vrea să, pentru această seară, să, în prima parte, să ne întoarcem un pic în trecutul nostru. Aș vrea să ne întoarcem o perioadă de ani în viața noastră. Eu trebuie să mă întorc cam... vreo 15 ani în urmă. Și aș vrea să ajungem aproximativ la vârsta de 16 ani. Știți ce s-a întâmplat aproape în viața fiecăruia dintre voi la vârsta de 16 ani? Poate pentru prima dată în viață v-ați îndrăgostit de cineva. Așa e sau nu e așa? Când erați la școală, probabil la liceu, în clasa 9, 10, 11, aproximativ, s-a întâmplat că dintre băieții sau dintre fetele care până atunci au fost doar colegi sau poate dintr-o altă clasă, din clasa voastră sau de la biserică sau poate de pe strada voastră, un băiat sau o fată să vă iasă în față într-un mod deosebit și diferit ca până atunci. Și de atunci ceva s-a schimbat în voi. Ați simțit că nu mai puteți să mâncați cum ați mâncat înainte. Părinții voștri au văzut pe voi și v-au întrebat ce se întâmplă cu tine. Simțeai că totul se desfășoară așa cu o altă intensitate și te-ai sfătuit cu cel mai bun prieten și ai spus, uite, ți-ai dat cumva curaj și ai spus, uite, îmi place de fata asta, îmi place de băiatul ăsta, ce mă sfătuiești să fac? Și prietenul acela de nădejde te-a spus, auzi, scrie un bilețel, fă ceva, scrie un bilețel. Și ai pus biletul acela poate, nu știu, în Biblie sau poate într-o carte la școală și... ai sperat ca fata aceea să intre într-o relație cu tine sau băiatul acela. Până atunci sufereai înăuntrul tău și zicea, wow, ce împlinit aș fi dacă fata asta ar fi prietena mea sau prietenul meu. Și ai lăsat bilețelul acolo clar că e din partea ta și absolut nimic nu s-a întâmplat. Și ai zis, poate l-o pierdut, poate n-o văzut, poate nu știu cine îs. Și ai mai încercat odată, știți, era la mod atunci să afli când era ziua fetei. Era mult mai dificil să afli lucrul acesta decât astăzi, unde... de pe tablete, de pe telefon, imediat găsești data nașterii. Și atunci ți-ai strâns tot bugetul, pentru că marea majoritate eram poate săraci și ai făcut un efort și ai cumpărat un buchet de flori. Tot așa l-ai trimis, poate pe ascuns sau poate cu un prieten și din nou nimic nu s-a întâmplat. Și ai spus, uite, încă o dată o să-mi dau tot efortul și de data asta mea inima în dinți și o să mă duc și o să vorbesc cu ea. Și n-ai putut să mănânci nimic în ziua aceea. Te-ai gândit toată noaptea la cum o să faci, la cu ce haine să te îmbraci. N-aveai poate fier de călcat, nu știu. Și a venit ziua aceea, parcă a fost cea mai grea zi care s-a desfășurat în viața ta. Și a venit momentul și a spus, uite, mă cunoști, ne cunoaștem, cred că îmi place de tine. Sau nu știu cum te-ai exprimat, că știți, e greu în perioada aceea. Și fata aceea sau băiatul acela ți-a dat răspunsul nu pe care l-ai vrut tu, nu răspunsul pe care l-ai așteptat tu. Și ți-a spus ceva de genul, uite, noi nu putem să fim mai mult decât doi colegi. Noi nu putem să fim mai mult decât doi prieteni. Și în ziua aceea parcă ai fost confruntat prima dată cu un eșec în viața ta.
din nou ai început să mănânci mai rar, ai început să fii mai supărat, părinții au văzut din nou că e o problemă. Și după aceea poate te-ai mai îndrăgostit încă o dată și poate cândva te-ai căsătorit și lucrul acesta se termină. Dar aș vrea să vă spun că cu o astfel de intensitate, și nu știu dacă v-ați gândit vreodată la asta, Dumnezeu ne iubește pe fiecare dintre noi. Credeți că Dumnezeu vă iubește pe fiecare dintre voi? Amen. Sper că credem lucrul acesta. Acesta este o temelie în creștinism. Dacă nu putem să credem că Dumnezeu ne iubește pe noi, atunci nu știu pe ce putem să zidim ca să ajungem să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Aș vrea să demonstrez lucrul acesta deschizând Sfânta Scriptură și citind câteva capitole sau câteva referințe biblice. Prima dintre ele este aceasta și vă invit să deschidem în Ieremia, capitolul 31, versetul 3. Ieremia, capitolul 31, versetul 3, spune așa. Domnul mi se arată de departe și spune așa. Te iubesc cu o iubire veșnică, de aceea îți păstrez bunătatea mea. Țefania, capitolul 3, versetul 17. Vă rog să deschideți acolo, să găsim o altă declarație a lui Dumnezeu. S-a citit nu de mult asta. Vă dau mai mult timp, Țefania e mai greu de găsit, mai ales dacă nu aveți indice. Țefania 3 cu 17 spune așa, ascultați cu atenție. Domnul Dumnezeul tău este mijlocul tău ca un viteaz care te poate ajuta. Slavă Lui, ne-a ajutat de multe ori, nu-i așa? Se va bucura de tine cu o mare bucurie, va tăcea în dragostea Lui și nu va mai putea de veselie pentru tine. Știți, recurg înapoi la acea analogie. Știți când dădeați curs imaginație și uneori vă gândeați, hei, poate fata asta o să-i placă de mine și tot o să se sfârșească așa cumva bine, frumos. Și după aia puneați planul B, măi, poate la fata asta nu o să placă, nici nu vreați să mergeți prea departe, dar vă gândeați la varianta în care la persoana aceea o să-i placă de voi și ce împlinit o să fii, ce super o să te simți tu. Dragii mei, Dumnezeu se gândește la fiecare dintre noi și spune că nu mai poate de bucurie pentru fiecare dintre noi. Și Dumnezeu nu este ca și noi să poată să iubească o singură persoană. Dumnezeu are o inimă atât de mare încât poate să ne iubească pe fiecare dintre noi. Fiecare pământean care este pe Terra, 7 miliarde și ceva, și pe toți care au fost înainte de noi, probabil alte nu știu câte miliarde. De aceea, slăvit să fie Dumnezeu pentru că are dragoste pentru fiecare dintre noi. Și chiar dacă nu simți lucrul acesta, te rog frumos, deschide-ți inima spre Dumnezeu ca să înțelegi lucrul acesta. Poate te afli într-o situație în care viața ta a luat-o cumva un pic în jos și zici, Doamne, nu mai sunt ceea ce am fost. Doamne, poate chiar în cea mai joasă vale în care am fost vreodată. Dumnezeu vrea să te ridice de acolo și același mesaj îl are pentru tine. Te iubesc cu o iubire veșnică și nu mai pot de bucurie pentru tine. Și încă un verset, dacă vreți, din Noul Testament, să nu spunem că doar din Vechiul Testament, 2 Petru, capitolul 1. Versetul 3. Dumnezeiasca Lui putere ne-a dăruit, spuneți dumneavoastră, tot ce privește viața și evlavia prin cunoașterea Celui ce ne-a chemat din slavă și puterea Lui. Dumnezeu ne-a dăruit tot, slăvit să fie numele Lui. Și acum aș vrea să ne întoarcem înspre titlul nostru, care l-am intitulat pentru această seară, este... Ce vrea Dumnezeu de la noi? Ce așteaptă Dumnezeu cel mai mult și cel mai mult de la noi? Știți ce, dragii mei? Dumnezeu poate să ne facă pe fiecare dintre noi să îi împlinim poruncile Lui. Dumnezeu poate să facă pe fiecare dintre noi să ne fie frică, să ne temem, să avem respect pentru El, pentru că este atât de puternic. Dar un lucru nu poate să-L facă Dumnezeu în viața noastră și este lucrul pe care Dumnezeu îl dorește cel mai mult. Și acesta este să-L iubim. Acesta este să avem o relație puternică, vie, reală și zilnică cu El. Dumnezeu poate să ne facă încă o dată, să ne fie frică de El, să ne teme, să ne supunem, să facem toate lucrurile pe care El a poruncit. Dar nu poate să facă ca în inima noastră să se nască sentimente de dragoste față de El. Este adevărat, Dumnezeu a pavat drumul ca noi să spunem, da, Doamne, te doresc, doresc să fii în viața mea, vreau să te iubesc, vreau să avem o relație. Dar Dumnezeu nu poate să facă ceva în inima noastră și să ne silească ca să-L iubim pe El. Și de aceea Dumnezeu a fost atât de bun în vechime și până în ziua de astăzi. Și în fiecare zi Dumnezeu ne vorbește cu bunătate și spune, omule, nu vezi că bunătatea mea te îndeamnă la pocăință?
am parcurs acesta în 2015 și poate la început v-ați gândit, Doamne, oare cum o să mă descurc anul acesta? Poate stați singur, poate n-ați avut loc de muncă și ați zis, Doamne, 2014 a fost dificil, 2015 oare ce o să aducă? Stăm înaintea lui Dumnezeu și mulțumim pentru tot ce ne-a dat în acest an, pentru că a fost un an bun, nu-i așa? Dumnezeu vrea să ne vorbească nouă oamenilor și o face în multe, multe feluri. Dumnezeu a lăsat ca mod de manifestare și de a-L cunoaște pe El, chiar și prin natură. Ne uităm la frumusețea pe care Dumnezeu a creat-o și ne uimim. Dumnezeu vrea să-L cunoaștem prin creație. Însă vin oamenii și spun, hei, nu există Dumnezeu. Totul s-a întâmplat printr-o explozie, printr-un Big Bang. Nu există Dumnezeu care să fi creat toate lucrurile. Apoi Dumnezeu a vrut să ni se reveleze prin cuvântul Lui și a spus, o să fac o declarație de dragoste oamenilor. Și oamenii au spus, a, nu, cartea asta e o carte învechită, asta e o carte de basme, asta e o carte care plictisește, o carte care nu mai e actuală. Dumnezeu a spus, o să ridic un popor, o să-l scot din Egipt, o să tau Marea Roșie în două, o să treacă și prin Iordan, o să-l lovesc cu plăci pe ceilalți care o să se împotrivească. O să fac ca să bea apă din stâncă și să aibă hrană din cer. Și oamenii acestea l-au lăsat pe Dumnezeu. Și alții care se uită în trecut nu recunosc pe Dumnezeu. A lăsat Dumnezeu proroci care să spună care este voia lui Dumnezeu. Însă oamenii s-au îndepărtat și au spus, nu vrem să auzim de Dumnezeu. Aș vrea în această zi să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru harul de a crede în El. Știți, aveți o calitate pe care nu mulți oameni o au pe tera, de a crede în Dumnezeul adevărat. Un Dumnezeu care cumva când te gândești, îi dincolo de logică. Pentru că este trei persoane în una, Tata, Fiul și Duhul Sfânt. Și acesta este unul din argumentele, dacă vreți, ale celorlalte religii. Nu poate, dacă trei, îs trei, nu-i unul. Ăsta e unul din argumentele. Însă nouă îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a făcut să înțelegem că El este un Dumnezeu unit, un Dumnezeu în trei persoane și chiar dacă mintea noastră nu ne ajute să explicăm toate lucrurile acestea, mulțumim că putem să credem în El. Lucru care mă doare poate cel mai mult este că aș vrea ca Dumnezeu să sensibilizeze cât mai mulți oameni și să răspundă chemării Lui. Oameni care nu-L cunosc pe Dumnezeu sau oameni care trec într-o pasă mai grea a vieții lor, aș vrea să aibă puterea aceasta de a-L cunoaște din nou pe Dumnezeu. Aș vrea ca Dumnezeu să se reveleze în viața lor. Nu știu în această seară pentru ceea ce am venit în locul acesta și îmi este frică că mulți dintre noi nu avem relația aceasta pe care Dumnezeu o dorește din viața noastră. Când Dumnezeu l-a dat pe Iisus Hristos pentru noi, vă amintiți că s-a rupt în templu ceva, o perdea care deschidea drumul nostru în Sfânta Sfintelor. Și mulți oameni preferă să rămână afară. Până atunci nimeni nu putea să facă lucrul acela, știți, decât o dată pe an, un mare preot. Dar Dumnezeu a spus, uitați, prin Iisus Hristos, prin trupul Lui, vă dau intrare liberă la fiecare dintre voi. Și aș vrea să ne folosim de acest har pe care Dumnezeu ni l-a dat nouă, oamenilor care trăim în vremea aceasta și de la Iisus Hristos încolo, încoace, ca să intrăm înaintea lui Iisus Hristos. E ca și cum cineva m-ar invita la el acasă și ar spune, oh, e ok, tu stai în living și eu vorbesc de afară cu tine. E ok, putem, ne descurcăm și așa. Dumnezeu ne-a deschis ușa. Dumnezeu ne cheamă să fim împărtășie cu El și să ne ajute pe fiecare dintre noi. Sper că am venit în această seară așteptând ceva de la Dumnezeu. Și fiecare dată când noi ne strângem cu frații și cu surorile noastre, știu că Dumnezeu este cu noi peste tot, pretutinde, să așteptăm ceva de la Dumnezeu, să așteptăm ca ceva ce să se întâmple în locul acesta. Lucrul acesta nu-i doar o încercare de-a noastră de a fi pozitivi. Lucrul acesta îi aduce cinste lui Dumnezeu. Când eu îi spun la Călin, Călin, ne întâlnim la ora aceea, eu cred că Călin la ora aceea va fi la întâlnire cu mine. Am credința aceasta, am încrederea aceasta, îl cunosc pe Călin, știu că la ora aceea o să fie acolo.
Când noi îi cerem ceva lui Dumnezeu și după voia Lui, noi credem că Dumnezeu poate să ne asculte în lucrul acesta. Și lucrul acesta nu e o forțare a lui Dumnezeu, e o speranță pe care noi ne ancorăm în El pentru că îl cunoaștem, pentru că trăim cu El de atâția ani. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne ajute ca credința aceasta să fie tot mai mare. Și spuneam data trecută că niște oameni greci au venit odată la templu și au mers, cred că prima dată la Filip și apoi la Andrei și au spus: oameni buni, am vrea să-L vedem și noi pe Iisus. Și cu această atitudine ar trebui să venim de fiecare dată, ca să ne apropiem de Iisus. Oamenii aceia erau pe lângă El, toți îl ascultau, toți îl respectau, dar au venit oamenii aceștia: am vrea să fim mai aproape de Iisus. Era o altă circumstanță în care mulți oameni îl ascultau pe Iisus Hristos și vine o femeie și se atinge de Iisus Hristos și zice: cine s-a atins de mine? A, păi zice, suntem mulți aici, aproape fiecare ne-am atins de tine. Nu, era o atingere a credinței, o atingere pe care Iisus o aștepta și în momentul acela Iisus a și transmis ceva, pentru că nu se poate, dragii mei, ca noi să ne apropiem de Dumnezeu și Dumnezeu să rămână indiferent. Aș vrea să înțelegem în această seară că dacă noi ne apropiem de Dumnezeu, Dumnezeu se apropie de noi. Amin. Și o să vă dau versetul mai târziu. Acum, dragii mei, vă invit să deschidem la Psalmul 63. Un psalm al lui David, în care un om care este un om după inima lui Dumnezeu, un om care crede în Dumnezeu din toată inima, nu un om care își bate joc de Dumnezeu, nu un om care trăiește în poftele lui, nici măcar un om religios, ci un om care îl iubește pe Dumnezeu din toată inima. Și aș vrea să ne raportăm noi, oameni care zicem: da, Doamne, noi căutăm o relație cu Tine. Aș vrea să ne uităm la acest psalm, la primele 8 versete și să ne comparăm cu omul acesta, care spune așa în versetul 1: Dumnezeule, Tu ești Dumnezeul meu, pe Tine te caut. Îmi însetează sufletul după Tine. Și aș vrea să ne gândim la cuvintele acestea. Întânjește trupul după Tine, într-un pământ sec, uscat și fără apă. Așa Te privesc eu în locașul cel sfânt, ca să-Ți văd puterea și slava. Fiindcă bunătatea Ta prețuiește mai mult decât viața, de aceea buzele cântă laudele Tale. Te voi binecuvânta, dar viața mea, toată viața mea și numele Tău îmi voi ridica mâinile. Ascultați versetul 5. Mi se satură sufletul ca de niște bucate grase și mezoase. Aș vrea în această seară, cum oamenii vorbesc cu sufletul lor, uitați-vă în sufletul dumneavoastră și dați-mi voie să vă întreb: este sufletul dumneavoastră plin? Unii poate ați mâncat bine înainte de biserică și stați lejer pe scaun, simțiți că totul e împlinit aici, simțiți așa ca o greutate și zici: toate lucrurile sunt bune. Aș vrea să vă întreb, când vă uitați în inima voastră, simțiți că Dumnezeu a umplut inima voastră? Pentru că dacă nu a făcut-o, ar trebui să o facă, dacă noi îi permitem și ne deschidem toată inima. Aș vrea ca El să ne ajute la asta. Și gura mea te laudă cu strigăte de bucurie pe buze. Când mi-aduc aminte de Tine în așternutul meu și mă gândesc la Tine în timpul priveghiurilor nopții. Ce vrea să spună omul acesta? Doamne, și când îți treaz, dar și când mă trezesc cumva așa între somn și nesomn, gândul meu fuge tot la Tine. Aș vrea să vă întreb, noaptea când vă treziți, și cred că fiecare vă treziți de câteva ori noaptea, la ce vă fuge gândul? La Iisus Hristos? Toate lucrurile acestea ne fac să ne cunoaștem pe noi, cine suntem noi în raport cu Iisus Hristos. Mi-aduc aminte de viața mea la început cu Iisus Hristos. Dacă aveam Sfânta Scriptură și o cameră unde să nu mă ploaie, era destul. Puteam să citesc, și am făcut-o, zeci și sute de pagini. Astăzi îmi trebuie o perioadă mult mai lungă ca să ajung la performanța asta. Aș vrea să vă uitați în inima voastră și să vedeți relația voastră cu Iisus Hristos, în ce punct se află? Merge crescând așa cum dorește Dumnezeu? Nu mă refer la fiecare moment, nu mă refer dacă sunteți perfect sau nu. Dar dacă se uită cineva la voi, poate să spună: omul acesta de la 2014 la 2015 a crescut? Și chiar dacă toți ar spune în jurul vostru că ați crescut, aș vrea să vă uitați voi la voi. Să vorbiți cu Dumnezeu: Doamne, sfătuiește-mă, arată-mi cine sunt. Pentru că voi vă cunoașteți mai bine decât oricine vă poate cunoaște în locul acesta. Dacă
Eu am un conflict în casa mea cu soția mea, de o zi, de câteva ore, de câteva săptămâni. Nimeni nu știe de lucrul acesta pentru că nimeni nu locuiește cu mine. Și pot să-l ascund. Ei, nimeni nu o să afle despre noi dacă suntem deștepți, dacă suntem înțelepți și vrem să ascundem lucrul acesta. Nu aștepta ca cineva să vină să te tragă de mână și să spună: omule, cred că tu ai o problemă, cred că tu te-ai îndepărtat de Dumnezeu. Uită-te la inima ta, compară-te cu Iisus, compară-te cu oamenii sfinți din Scriptură și uită-te unde te afli pe drumul mântuirii. Dumnezeu așteaptă ca în fiecare zi noi să ne facem o cercetare. Îmi pare rău de zilele în care mă pun la somn și nu trec în revistă activitățile care le-am făcut într-o zi. Nu mă gândesc: Doamne, oare astăzi ce am lucrat pentru Tine? Ok, am stat cu familia, am fost la muncă, am făcut lucrurile care au trebuit. Știți, seara, oricât de obosiți venim ca părinți, ca tați, poate e joi seara, am lucrat deja până la ora asta, până în ziua asta 60 de ore. Oricât am fi de obosiți, nu mergem, facem un duș, am mâncat și ne punem în pat. Știm că trebuie să avem un moment în care vorbim cu soțiile noastre, ne spun despre copii, ce planuri au, mai ales în perioada aceasta. Dragii mei, dovada noastră că credem în Iisus Hristos este că avem un timp și pentru El. Avem un timp și pentru Iisus Hristos. Dacă credem în Iisus Hristos, avem un timp și pentru El. De ce să-L uităm pe Iisus Hristos? Doar pentru că El este invizibil? De ce să nu-i dăm un timp așa cum dăm persoanelor importante din viața noastră? Și vă mai spun încă o dată, lucrul pe care Dumnezeu îl dorește cel mai mult de la tine este o relație cu El. Nu dorește religiozitate, nu dorește să fii în categoria oamenilor care îl refuză pe Dumnezeu și spune că El nu există. Dumnezeu vrea de la fiecare dintre noi o relație de iubire, o relație de respect, o relație de intimitate. Dacă nu suntem acolo, aș vrea să ne rugăm și să-i cerem lui Dumnezeu să ne ducă acolo. Nu știu ce trebuie să schimbăm în viața noastră și nu o să vă dau povață în sensul acesta, pentru că fiecare dintre voi, dacă vă uitați în sufletul vostru, în viața voastră, nu există ca să nu știți ce trebuie făcut ca voi să vă apropiați de Dumnezeu. Aș vrea să deschidem acum la Geneza, capitolul 4. Pentru că noi nu suntem oamenii aceia care se întoarce în spatele lui Dumnezeu. V-am mai spus, Dumnezeu așteaptă o relație de la noi. Însă mulți poate ne mulțumim ca să nu avem o relație sau spunem: Doamne, nu vrem chiar o relație foarte apropiată. Și ajungem în felul acesta să nu fim oamenii spirituali pe care Dumnezeu îi dorește, ci niște oameni religioși. Haideți să ne uităm în Geneza, capitolul 4, unde găsim, dacă vreți, începutul oamenilor religioși și începutul oamenilor neprihăniți. Oamenilor care doresc să aibă o relație cu Dumnezeu. Spune așa: Adam s-a împreunat cu nevastă sa Eva. Ea a rămas însărcinată și a născut un fiu, pe Cain, și a zis: am căpătat un om cu ajutorul Domnului. A mai născut și pe fratele său Abel. Abel era cioban, iar Cain era plugar. După o bucată de vreme, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Dați-mi voie să subliniez că Cain este cel care are inițiativa de a aduce o jertfă Domnului. Versetul 4. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi, născute ale turmei lor și din grăsimea lor. Și aș vrea să înțelegem că aici nu e o problemă că ce jertfă a adus Cain și ce a adus Abel, că Abel a adus sânge și viață. Și spune așa în versetul 4. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi, născute ale turmei și din grăsimea lor. Și spune așa: Domnul a privit cu plăcere spre Abel și apoi spre jertfa lui. Versetul 5. Dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Dragii mei, aș vrea să subliniez că Dumnezeu se uită la interiorul nostru. Dumnezeu se uită la inima noastră. Mulți dintre noi am vrea să ne ascundem cu ceea ce facem, cu jertfa noastră. Dar Dumnezeu, înainte să primească jertfa, să uite la cine suntem noi în interior. Și dacă interiorul este curat, Dumnezeu are puterea să ne primească pe fiecare dintre noi. Dacă nu, indiferent că aducem miel, indiferent că aducem roadele pământului, Dumnezeu nu ne primește.
Aș vrea încă o dată să vă sublinez acest lucru, să ne uităm la interiorul nostru pe care noi și Dumnezeu îl cunoaște cel mai bine. Nici măcar păstorul, nici măcar liderul de tineret, poate nici măcar partenerul de viață nu-l cunoaște. Aș vrea să ne uităm, Doamne, inima mea e plină pentru Tine. Doamne, oare eu sunt pe placul Tău? Și spune în versetul 5, un Dumnezeu al relației spune așa, după ce în versetul anterior Cain se supără și se mâne și se posomorăște fața. Domnul a zis lui Cain, în versetul 6, pentru ce te-ai mâniat și pentru ce ți s-a posomorât fața? Un Dumnezeu care caută relația întotdeauna, vedea pericolul și vedea ceea ce are în minte deja Cain să facă. Și spune, omule, oprește-te, eu văd ce vrei să faci. Ai grijă, nu lăsa păcatul să stăpânească peste tine. Și un Dumnezeu care nu vrea să se despartă nici măcar de Cain. Un om care în interiorul lui nu era așa cum îi plăcea lui Dumnezeu. Un om care, da, adusese și el o jertfă, dar nu era pe placul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu spune, oh, îți meriți soarta. Trebuie să faci așa, o să-l ucizi pe fratele tău, dar eu așa am grijă să fii pedepsit. Dumnezeu spune, omule, ai grijă să nu păcătuiești. Tu poți să domnești peste păcat. Un Dumnezeu care întotdeauna cu orice om caută relația, caută împăcarea. Amintiți-vă, dacă vreți, în Eden, când părinții lui Cain și Abel au păcătuit. Știți, Dumnezeu, că El este El care ia inițiativa și spune unde sunteți, unde vă aflați, nu ce ați făcut. Un Dumnezeu care este gata să ierte, să îi pună în drepturi. Un Dumnezeu care este gata să facă ca repercursiunile păcatului să fie duse într-o stare cât de mică. Aș vrea să ne uităm întotdeauna lui Dumnezeu și indiferent de ce moment trecem prin viață, să nu uităm cine este El. El este mare, drept și sfânt. Este un Dumnezeu al iubirii, un Dumnezeu care vrea să-L lege din nou relație cu noi. Lucru care este cel mai periculos în viața unei biserici, în viața noastră a creștinilor, este religiozitatea. Religiozitatea face între om și Dumnezeu două persoane străine. Dumnezeu dorește ca fiecare dintre noi să avem o relație cu El. Amintiți-vă, pe vremea Domnului Iisus Hristos, oamenii care erau cei mai cinstiți, farisei, oamenii aceștia care au văzut în Iisus Hristos un mare predicator, un mare om, au văzut că funcția lor, poziția lor, este una care a intrat încetul cu încetul în disgrație. Și spune că în ziua în care Domnul Iisus l-a înviat pe Lazar, au făcut un plan să-l omoare. Nu este extraordinar, oamenii aceștia despre care se credea și alții spuneau, uite, oamenii aceștia, ăștia-s elita, la oamenii ăștia standardul. Oamenii aceștia, în ascuns, făceau un plan cum să-l ucide pe Iisus Hristos. Citim de vreo câteva ori în Sfânta Scriptură că când auzeau declarațiile lui Iisus Hristos, luau bolovanii în mână și să-l ucidă. Însă timpul nu-i sosise și nu puteau să facă lucrul acesta. Într-o altă zi, cumva discuteau undeva pe un dial și acolo, când au auzit cuvintele lui, au vrut să-l arunce într-o prăpastie. Oameni la care alții se uitau și spuneau, oamenii ăștia the best, oamenii aceștia nascuns căutau să ucidă pe Fiul lui Dumnezeu. Aș vrea să vă spun că religiozitatea ne poate duce într-un punct în care să-i ucidem pe cei din jurul nostru. Dacă noi vom avea o relație cu Dumnezeu, întotdeauna vom putea să ne iubim aproapele nostru. Și orice ar greși aproapele nostru, noi să avem puterea să-L iertăm. Și merg oamenii aceștia despre care se credea că sunt extraordinari, mai departe și mai departe, și într-o zi reușesc să-și ducă planul la îndeplinire și să-L ucidă pe Iisus Hristos. Oamenii aceștia religioși, dacă ai fi întrebat oamenii aceștia, hei, pentru cine faceți asta? Pe cine slujiți voi de vreți să-L ucideți pe omul acesta? Pe Dumnezeu. Acesta ar fi fost răspunsul. Oamenii aceștia merg mai departe și știți că au pus acolo, spun ei, în timpul acela în care Domnul Iisus era în mormânt, ei merg la romani, mi se pare, și spun că Iisus Hristos a spus că după 3 zile va învia. Așa că nu vrem ca lucrul acesta să se întâmple și noi să fim cumva luați nepregătiți. Așa că duceți acolo niște oameni care să păzească, ca să nu fim înșelați mai tare decât am fost până acum. Și oamenii aceștia trimit acolo niște ostași și știm acolo că
Domnul Iisus a înviat și că un înger a fost cel care a speriat pe toți ostașii și au căzut la pământ ca morți. Și ostașii aceștia merg și spun oamenilor aceștia care l-au răstignit pe Iisus Hristos. Ei, am văzut un înger. Ceva s-a petrecut acolo care n-a mai întâmpinat niciodată, nu s-a mai întâmplat niciodată. În momentul acela, oamenii aceștia religioși ar trebui să-și fi dat seama, hei, dacă omul acesta era un demon, așa cum ei l-au acuzat, dacă omul acesta era un om care era un înșelător, un viclean, atunci de ce ar apărea la mormântul lui un înger? Și în loc să ia în calcul posibilitatea că Iisus este cel cine a spus că este Fiul lui Dumnezeu, zice, spuneți că ucenicii l-au luat din mormânt. Dragii mei, aș vrea să vă spun că în momentul în care intrăm pe drumul acesta al religiozității, lucrurile se leagă și se complică atât de mult, încât este foarte greu să ieși din ele. Și aș vrea fiecare dintre noi să ne cântărim, Doamne, eu ceea ce fac aici, e pentru slava Ta, îi făcut din toată inima, sau m-am obișnuit cu toate lucrurile acestea? Poate ești unul care te-ai botezat, poate ești unul care ai venit la biserică pentru că ai văzut că și alți prieteni de-a tăi fac lucrul acesta. Dar nu ai fost născut din nou. Dumnezeu vrea să te ducă să te nască din nou, dacă ai făcut pasul acesta. Poate ești unul care ai avut o viață de vârf, dar astăzi te uiți la tine și nu mai ești acolo. Dumnezeu vrea să te ridice. În orice situație a vieții ne-am afla, atâta cât mai trăim, Dumnezeu ne mai poate da o șansă nouă. Haideți să deschidem, vă rog frumos, în Luca, capitolul 5, versetul 15. Să vedem un secret pe care l-avea Domnul Iisus Hristos. Luca 5, versetul 15. Iisus, omul care trăia după inima lui Dumnezeu, zice, se răspândea tot mai mult vestea despre El și oamenii se strângeau cu grămada ca să-L asculte, să fie vindecați de bolile lor. Și în momentul acesta noi ne-am bucurat, am începe să avem mai multe programe, să facem multe alte lucruri, să facem conferințe, să ne bucurăm cu numărul care crește. Să Domnul Iisus Hristos avea un lucru, care îl spune în versetul 16. Iar El se ducea în locuri pustii și se ruga. Aș vrea ca această calitate să o avem fiecare dintre noi. Nu vă spun cât, nu vă spun cât de des, nu vă spun unde. Aș vrea să vă rog un singur lucru, în săptămâna care ne stă în față, să creștem în rugăciune. Haideți să nu spunem, Doamne, în 2016 o să fiu cel mai mare om al Tău, o să vezi ce salt spiritual o să fac. Haideți să ne rugăm, Doamne, ajută-mă o săptămână. Doamne, în săptămâna asta, chiar dacă sunt rupt de luni seara când ajung acasă, o să-ți dau un pic mai mult timp. Și să vedem vineri ce se întâmplă. Oamenii care doresc să aibă relație cu Dumnezeu, Dumnezeu are niște cerințe de la El. Pe lângă timpul acesta care îl vedem la Domnul Iisus Hristos, un alt lucru care trebuie să ne caracterizeze pe fiecare dintre noi este să fim oameni transparenți, oameni curați, oameni care nu le este rușine să se arate așa cum sunt ei. Și niciunul dintre noi nu suntem perfecți. Niciodată nu am încercat să dau impresia că sunt mai spiritual decât sunt. Ăsta e un lucru care l-am înțeles de mult și niciodată nu am lăsat, dacă oamenii simt că mă laudă prea mult, mai bine spun, oprește-te pentru că nu mă cunoști. Aș vrea ca în momentele în care suntem lăudați, în momentele în care suntem văzuți nu știu cum, aș vrea să vă uitați în voi, să vedeți că nu sunteți perfecți. Aș vrea să vedeți că Dumnezeu v-a scos din același loc din care Dumnezeu poate a scos pe alții, care acum ați gata să se boteze și poate te uiți cu inferioritate la ei. Dumnezeu ne-a scos pe toți de unde ne-a găsit. Și pentru că stăm astăzi în picioare, este pentru slava Lui. Mi-este frică, mai spun lucrul acesta încă o dată, de a intra într-o rutină a lucrurilor, în a veni aici și dacă se naște ceva în inima voastră și vă gândiți, ok, dar cum să fiu mai grozav? Nu vorbesc aici să veniți mai des la Sfânta, la casa lui Dumnezeu. Nu vorbesc să vă implicați mai tare, cu toate că lucrurile acestea sunt bune. Dumnezeu caută de la fiecare dintre noi o relație. Dacă lucrul acesta lipsește, cred că lipsește cam tot. Dar dintr-o relație, dintr-o inimă care bate pentru Dumnezeu,
De acolo dacă izvorăște slujirea, de acolo dacă izvorăște celelalte lucruri. Dumnezeu vrea ca lucrurile să fie în această ordine. Unii dintre noi îl folosim pe Dumnezeu. Vrem să ne asigurăm că e de partea noastră, pentru că știm că în viața noastră se succed momente grele. Și în momentele în care suntem la greutate, vrem ca Dumnezeu să ne ajute. Acesta nu este un fel potrivit prin care să-L tratăm pe Dumnezeu. Voi care sunteți părinți, care sunteți tați sau mame, știți când copiii voștri de vreo 3, 4, 5 anișori vin la voi cu un scop? Vor să vă folosească și să pun în brațele voastre și vă dau un sărut și vă strâng? Știți în momentul acela în care ei doresc să obțină ceva? Da? Îl înțelegeți? Așa e. Oh, ce dorește de la mine? Vă gândiți voi în mintea voastră. Ei, dacă noi putem să deducem că copiii noștri vor ceva, vor să ne folosească într-un fel inofensiv, inocent, credeți că Dumnezeu nu poate să ne vadă pe noi când vrem să-L folosim? Credeți că Dumnezeu nu poate să deducă dacă relația noastră este una originală, dacă este din toată inima, sau dacă noi avem doar o slujbă religioasă în care încercăm să împlinim tot mai multe lucruri? Este atât de ușor să ne schimbăm, este atât de ușor să rămânem cu toate formele. Dar aș vrea să vă rog încă o dată, uitați-vă astăzi inima voastră dacă mai există o relație. Mă uit la fiecare dintre dumneavoastră și mulțumesc Domnului pentru voi. În 5 ani de zile veniți nelipsit la casa lui Dumnezeu. Dar nu știu ce se ascunde în inima voastră. Ați rămas cu toate lucrurile. Slujiți la cor, slujiți la orchestră, slujiți peste tot, sunteți nelipsiți. Dacă este nevoie de un ajutor, vă implicați. Am rămas cu toate lucrurile acestea. Dar aș vrea să vă întreb, relația este aceeași? Și nici măcar n-ar trebui să fie aceeași, ar trebui să creștem în ea. Domnul să ne ajute. Apoi, un om pe care Dumnezeu îl iubește și care dorește să îi se dedice lui, așteaptă Dumnezeu de la omul acesta ca în momentele în care este ispitit să fie biruitor. În momentele în care este ispitit să fie biruitor. Amintiți-vă de Iisus Hristos, spune în Matei capitolul 4 și Luca capitolul 4. După 40 de zile de post, nu știu cum reziști la performanța asta, Domnul Iisus Hristos era atât de plin de putere, încât la orice tentație a dus diavolul a rămas în picioare. Dragii mei, dacă orice ispită ne doboară, ne pune la pământ, acesta este un semn clar că viața noastră nu e ancorată în Dumnezeu. În momentele acelea îți dai seama, hei, prezența mea la casa lui Dumnezeu nu-i destul. Slujirea mea nu-i destul. În momentul acela, doar dacă ai o relație cu Dumnezeu, rămâi în picioare. Dacă cazi de fiecare dată, e un semn clar că nu o ai. Dumnezeu să-ți ajute să crești și la fiecare dintre noi. Și acum vreau să vă las o provocare pentru această săptămână și aș vrea să vă invit să deschidem Sfânta Scriptură în capitolul 3 din Apocalipsa. Vorbește Dumnezeu bisericii. Îngerului bisericii din Laodicea scrie: iată ce zice cel ce este Amin, martorul credincios și adevărul, începutul zidirii lui Dumnezeu. Știu faptele tale, că nu ești rece și nici înclocot. O, dacă ai fi rece sau înclocot. Dar fiindcă ești căldicel, nici rece, nici înclocot, am să te vărs din gura mea. Pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic și nu știi că ești ticălos, nenorocit, sărac, orb și gol. Dumnezeu nu intră cu forța, ci sfătuiește. Cumpără de la mine aur curățit prin foc, ca să te îmbogățești, și haine albe, ca să te îmbraci cu ele și să nu ți se vadă goliciunea, rușinea ta, și doctorie pentru ochi, ca să-ți ungi ochii și să vezi. Eu mustru și pedepsesc pe toți aceia pe care iubesc. Aș vrea să vă întreb, în acest an, ați trecut prin situații grele? Este o dovadă că Dumnezeu lucrează la caracterul vostru, este o dovadă că Dumnezeu vă dorește mai aproape. Prefer să trec în fiecare zi prin greutăți decât să fiu cel mai bogat om din lumea aceasta și să nu-L am pe Dumnezeu. Prefer în fiecare zi
să îngăduie Dumnezeu orice lucru, dar să știu că le-am pe El de partea mea. Continuă. Fii plin de râvnă, dar și pocăiește-te. Și versetul 20. Uitați încă o dată, în versetul 14, Dumnezeu vorbește bisericii, da? De multe ori se folosește acest cadru și se vorbește despre oamenii care nu L-au primit pe Iisus Hristos, care sunt nepocăiți. Dumnezeu vorbește aici al bisericii. Vorbește bisericii de la care Dumnezeu așteaptă să aibă o relație cu El. Și vorbește oamenilor care au pierdut această relație. Versetul 20. Iată, eu stau la ușă și bat. Dumnezeu care poate să distrugă casa, Dumnezeu care poate să rupe ușa, bate. Dragoste cu forța nu se poate. Dumnezeu pregătește contextul și cadrul ca noi să spunem da. Doamne, te aud, Doamne, te doresc, hai în casă la mine. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Unul dintre momentele cele mai intime este în care noi, împreună cu familia, cu copilașii noștri, cu soțiile noastre, uneori cu familia extinsă, ne strângem și mâncăm. Domnul Iisus spunea la cina aceea de taină, zicea, am dorit mult să mănânc cu voi. Dragii mei, aș vrea să rămână în mintea noastră ideea aceasta, că Dumnezeu dorește de la noi o relație. Nu prezență la biserică, nu implicare mai multă, în primul rând o relație. Dacă înțelegem lucrul acesta, dacă ne punem în fiecare seară când ne cântărim viața noastră, întrebarea aceasta, Doamne, dacă Tu ai dorit astăzi de la o relație de la mine, am făcut ceva în scopul acesta? Întrebarea aceasta să ne urmărească în fiecare zi. Domnul Iisus nu vrea doar să se afle, să intre într-o casă. Dumnezeu vrea să fie invitat. Ca să fie invitat, trebuie să fie o inimă care să-L dorească pe El. Dumnezeu nu se mulțumește, ok, am intrat, ce bine că M-ai primit. Așa cum noi poate câteodată trebuie să deschidem ușa la niște musafiri pe care poate nu îi dorim din toată inima. Domnul Iisus Hristos așteaptă o invitație. Bate la ușă, mă lasă să intru? Vrei să intru? Asta este relația aceasta despre care am vorbit și care este cea mai importantă în viața noastră. Și pentru săptămâna aceasta, aș vrea să fac o provocare. Știți că săptămâna aceasta este una specială. Avem concertul și mâine frații noștri vor cânta. Ne apropiem de finele anului. Aș vrea ca săptămâna aceasta să facem ceva în plus. Și pentru lucrul acesta vă rog deschideți la Iacov, capitolul 4, versetul 8. Iacov, capitolul 4, versetul 8. Unde spune așa. Apropiați-vă de Dumnezeu și El se va apropia de voi. Aș vrea să vă rog pentru această perioadă, până vineri când ne vom întâlni data viitoare la o oră de rugăciune, să ne apropiem de Dumnezeu. Nu vă spun felul în care voi știți, fie că e prin mai multă scriptură, fie că e prin mai mult cuvânt, rugăciune, fie că vreți să luați zile de post, fie că vreți să faceți un lucru care știți că Dumnezeu l-a lăsat creștinilor ca un lucru de făcut. Aș vrea frumos, să vă rog frumos ca în această săptămână să ne apropiem de Dumnezeu. Și să vedem vineri dacă apropiindu-ne de Dumnezeu, Dumnezeu s-a apropiat și El de noi. Eu cred cuvântul acesta. Aș vrea ca până data viitoare să fac lucrul acesta. Acum mai repet încă o dată, ultima dată, dragii mei. Lucrul cel mai important pe care Dumnezeu îl dorește de la fiecare dintre noi este să avem o relație intimă, zilnică, curată în fiecare zi cu El. Dumnezeu să ne ajute la toți și El să ne binecuvinteze. Amin.